Colesterolul e de obicei văzut ca ceva rău în ziua de azi. Că se zice că dacă ai colesterol mare, o să ai tot felul de probleme la ficat sau la inimă și de asta nu e nici bine să mănânci multe ouă sau produse animale. Că au colesterol mult și o să-ți cauzezi probleme, nu-i așa? Păi uite că nu stau chiar așa lucrurile. Și în video de azi vreau să-ți dovedesc că de fapt asta cu colesterolul e cea mai mare minciună când vine vorba de nutriție. Iar alimentele bogate în colesterol sunt cele mai sănătoase alimente care poți să le mănânci. Pentru că colesterolul e sănătos și esențial pentru organism. Dar în primul rând, pentru cei care nu știu ce e colesterol mai exact, hai să începem prin a defini colesterolul, să-ți explic așa, pe termeni simpli, ce înseamnă colesterol mai exact. Pentru că, uite, colesterolul e practic o substanță grasă, un tip de grăsime care se găsește în corp, adică se găsește în diferite țesuturi din corpul nostru, atât la noi cât și la animale. Pe lângă asta și creierul e făcut din colesterol, adică dacă o să dai un search pe Google, o să vezi că creierul e făcut din 60% grăsimi, dintre care majoritatea din grăsimile alea sunt colesterol, iar restul de 40% e glucoză, apă și așa mai departe. Deci, creierul e făcut din colesterol, țesuturile noastre sunt făcute din colesterol, deci e un tip de grăsimi care e necesar să găsești în corpul nostru, îi produs de ficat în același timp și se mai găsește și în produse animale, adică asta fiind carne, ouă, unt și așa mai departe. Deci asta a fost așa o scurtă definiție a colesterolului, în termeni mai simpli, așa? Iar de obicei, despre colesterol, se zice că dacă o să-l ai prea mare, o să ai tot felul de probleme, o să depună grăsimi pe arterii sau la inimă aici și o să ai tot felul de probleme când vine vorba de colesterol mare. Dar în video asta vreau să te contrazic și să zic că colesterol de fapt e foarte sănătos și esențial pentru organism. Și nu e deloc nesănătos, nu e deloc asociat cu probleme la ficat sau la inimă. Da, știu, sună ca o teorie a conspirației de-a mea, să nu crezi că m-am trezit eu pentru de așa, am visat la noapte, bă, uite, colesterolul e foarte sănătos și m-am apucat eu zic acum pe videourile astea, că hai să le zic la ăștia, uite, bă, colesterolul e cel mai șmecher, să le zic să mănânci. Nu e o teorie conspirație de-a mea, din contră, am luat asta de la un doctor, la mai mulți doctori m-am informat și de obicei cei care promovează dieta asta ketogenică, carnivoră, adică să mănânci multe grăsimi și multe alimente bogate în colesterol, au testat asta pe sute de mii de persoane și au observat beneficii la treaba asta, deci nu am luat asta așa din capul meu. Și ca să-ți dau așa un exemplu concret, în primul rând am luat asta de la Dr. Anthony Shafee, un doctor din Australia, care susține faptul că colesterolul nu a fost niciodată cauza problemelor de inimă sau problemelor de sănătate în general. Și știu că sună greu de crezut, dar uite, hai să zic și o zis el așa din spusele lui colesterolul, de unde o venit asta practic colesterolul, mitul ăsta, că colesterolul nu-i bun, să-ți explic așa din spusele lui, pentru că că mitul ăsta e știut așa, cam din 1900 și ceva a apărut, că înainte noi mâncam practic multă carne, mâncam multe produse animale, mâncam de astea multe ouă, alimente bogate în colesterol și nu aveam probleme. Până atunci înainte eram așa mai sănătoși. Dar din 1900 și ceva, atunci au început să apară probleme de astea de inimă, atacuri de inimă și probleme la ficat și mai multe. Deci de atunci, de când au început să ia amploare companiile astea de zahăr pe piață, adică antreprenorii ăștia care vindeau cereale, dulci și așa mai departe. Și noi să mâncăm la micul dejun, să începem să mâncăm lapte cu cereale, că așa e cel mai sănătos. O trebuie să găsească o modalitate să promoveze produsele astea, carbohidrații ăștia pe care îi vindeau și o zis, hai să luăm un doctor, să-l plătim, să zică niște studii false, ca să zic că, uite, bă, colesterolul e nașpa, nu trebuie să mănânci mult colesterol, că o să ai probleme la inimă. Și mâncați, în schimb, carbohidrați, adică nu cred că le-o zis asta direct, dar o zis așa, gen colesterolul e nașpa și dacă nu mai mănânci și grăsimi și de astea produse animale, clar o să trebuia să mănânci altceva în schimb și au început să mănânce lumea mai mult zahăr, au început să-și pună mai mult ulei în mâncare și de asta și probleme cu inima, au început să aibă mai multe atacuri de inimă și probleme la ficat și tot felul de boli. De asta am devenit de atunci din ce în ce mai nesănătoși pe zi ce trece și de asta avem și acum rata de obezitate cea mai mare din totdeauna. Știu că sună ca o teorie conspirație, dar o să aibă totul sens acum când ne zic și motivele pentru care colesterolul e sănătos și totodată o să-ți raportez asta la experiența mea personală, ce am observat eu pe corpul meu de când mănânc alimente bogate în colesterol. Deci ascultă ce am de zis în continuare și o să vezi că o să aibă totul sens până la final. Și dacă mai vreți astfel de content din partea lui Dragoș, recomand să dați un mare like și un mare subscribe. Forță! Aia zic. Așa, bun, acum să trecem la motive. Primul motiv pentru care consider că colesterolul nu e deloc nesănătos și chiar din contră esențial, e din cauza faptului că colesterolul e precursor la toți hormonii. Toți hormonii din corp depind de colesterol. Asta fiind, adică testosteron, estrogen, insulină și așa mai departe. Toți hormonii din corp au nevoie de colesterol ca să funcționeze optim. Deci ăsta e un prim motiv. Colesterolul e precursor la toți hormonii efectiv din corp. Dacă o să cauțați, o să întrebi pe oricine, orice doctor, o să zică lucrul ăsta.
așa e, efectiv, e ceva cert, nu e niciun dubiu în legătură cu asta, deci ăsta e un prim motiv. Colesterolul e bun practic pentru hormoni. Dacă o să mănânci colesterolul, o să meargă practic hormonii mult mai bine în teorie. Iar pe lângă asta, dacă o să, cum am zis la început, că creierul e făcut din colesterol. Creierul e 60% grăsimi, dintre care majoritatea acelor grăsimi e colesterol. Deci, având în vedere că creierul e făcut din colesterol, e practic făcut din această substanță, nu pot să văd cum ar avea sens să zici că colesterolul e nașpa, din moment ce creierul e făcut din colesterol și practic făcut de acea substanță. Cum poți zici că e dăunător dacă avem colesterol efectiv în creier și creierul e făcut din acea substanță? Pentru mine nu are sens, mi se pare un bullshit total asta cu colesterolul. Și asta din ce eu zis doctor, asta efectiv parcă are tot sens și o să vezi că o să aibă și mai mult sens atunci când ajung la beneficiile pe care le-am observat mâncând alimente bogate în colesterol. Deci ăsta e al doilea motiv, creierul e făcut din colesterol și ar trebui să mănânci colesterol, oarecum așa se leagă, așa oarecum e logica. E făcut din colesterol, dacă ai mâncat mai mult colesterol, practic ar merge creierul mai bine, să zic. Iar pe lângă asta, ficatul la rândul lui produce colesterol, cum am mai zis și la început, adică produce în mod natural. Și da, dacă te gândești o leacă, dacă chiar ar fi colesterol în nașpa, crezi că ficatul ar produce colesterol, adică nu are sens. Deci doar n-ar vrea corpul să te omoară, nu cred că e corpul tău împotriva ta și vrea să te omoară așa ușor, te otrăvești. Nu are sens, efectiv sună ca un bullshit. Și asta ce ziceau persoanele că, da bă, uite, de la colesterol, dacă mănânci prea mult colesterol, o să ți se îngroape ficatul în grăsimi sau ți se depune grăsimi pe arterii, nu, asta e bullshit total. Nu e de la colesterol, nu e de la grăsimi în general, asta e cauzat de carbohidrați, de dulciuri, de pâine, efectiv alimente bogate în carbohidrați. Pentru că erau niște studii, sau din ce mi-a mai zis și doctorul ăsta, doctor Anthony Sheffield, legat de colesterol, că de fapt grăsimea care se depune pe arterii, de fapt 95% lichid inflamator și 5% colesterol, adică lichid inflamator asta e cauzat de inflamații care carbohidrații în principiu cauzează inflamație, adică dacă mănânci zahăr, clar o să ai inflamații în corp și asta contribuie. Lucrurile astea cauzează într-adevăr probleme, nu colesterolul. Zahărul, produsele astea de panificații care stimulează insulina și te fac să ai tot felul de probleme, te îngrași și îți dereglează total hormonii, deci nu e colesterolul. Iar pe lângă asta, deci ăsta a fost al treilea motiv pentru care colesterolul nu e nesănătos și chiar din contră e foarte benefic și trebuie să ai colesterol ca să funcționezi optim. Și uite, pe lângă asta să-ți mai zic ceva interesant, tot din ce o zis doctorul ăsta Anthony Sheffield legat de colesterol, e faptul că laptele de mamă, da, efectiv, laptele de sân, e alimentul cu cea mai mare concentrație de colesterol, adică efectiv tu când erai mic sugeai lapte de la mama ta care avea colesterol. Dacă acum poți să zici că colesterolul e nașpa, nu, efectiv nu are sens deloc lucrul ăsta. Adică din moment ce se află acolo în laptele ăla, înseamnă că e necesar și trebuie pentru creștere și pentru creier, cum am zis, creierul e făcut din colesterol, deci înseamnă că e necesar, e o necesitate acolo din moment ce se află în laptele ăla. E o necesitate pentru colesterol și ar trebui să mâncăm ca să fim sănătoși, practic, să ne dezvoltăm, să creștem, să ne funcționeze corpul bine, practic. Deci dacă nu, n-ar fi acolo în laptele ăla de mamă. Și cam ăsta e un argument pentru colesterol. Nu e neapărat că are multe miligrame de colesterol față de cum ar avea un nou, de exemplu. Un nou are, nu știu, vreo 300 și ceva de miligrame, nu mai știu exact cantitatea exact, dar știu că are mult colesterol pe acolo, așa, aproximativ. În schimb, laptele de mamă, nu știu, are vreo 20 de miligrame ceva, doar că e vorba că ai alimentul cu cea mai mare concentrație de colesterol, pentru că e practic ceva lichid, e solid și oarecum are o concentrație mai mare de colesterol. Asta e ideea și practic îți trebuie colesterol. Asta e ideea de bază și cam ăsta a fost al patrulea motiv. Iar încă ceva, mai am de zis ceva interesant aici legat de colesterol. Uite, erau niște studii sau, niște analize, niște teste, că dacă ai mânca Oreo, dacă mănânci biscuiți Oreo, ție efectiv o să-ți scadă colesterolul. Da, ai auzit bine. Deci efectiv, tu mănânci ceva nesănătos, mănânci zahăr și ție scade colesterolul, care colesterol scăzut, care ar fi asociat cu o stare mai bună de sănătate. Că dacă te vede doctor acolo că ai colesterolul mare, îți dă acolo tot felul de medicamente să-ți scadă colesterolul, efectiv să-l aducă mai jos. Deci oarecum se asociază că e nesănătos să ai colesterol mic și tu oarecum când mănânci Oreo, ceva nesănătos, îi scade colesterol. Și având în vedere lucrul ăsta, nu știu, eu cred că nu e bine să ai colesterol mic dacă tu mănânci Oreo și ție îți scade colesterolul, deci nu. Eu sper să am colesterol mare și o să mănânc în continuare alimente bogate în colesterol, nu știu acum. Decizia ta ce faci, până la urmă corpul tău, alegerile tale, dar pentru mine, având de vedere că am auzit toate argumentele astea de la doctorul ăsta Anthony Sheffield, pentru mine nu pot să văd cum ar fi colesterolul dăunător din moment ce, cum am zis, dacă mănânci Oreo, ți scade colesterolul, așa că nu are sens pentru mine. Mi se pare așa bullshit, manipulare efectiv de la sistem și nu vreau să mă mai încred în sistem și în doctorii ăștia care urmează gen scriptul, nu neapărat că e vina lor. Ei zic așa gen și
din ce le zice scriptul, că uite, bă, le zice la ăștia, trebuie să mănânci multiglucidii, să nu ai colesterol prea mare, să mănânci prea multă carne și așa mai departe. Bă, ăsta gen așa e scriptul care ne-l pune nou în față, dar dacă stai te gândești, noi ca populație nu devenim mai sănătoși, adică dacă chiar ar merge informațiile astea care sunt promovate de sistem, nu crezi că am fi acum mai sănătoși ca o populație, adică efectiv suntem din ce în ce mai obeși pe zi ce trece. Avem rata de obezitate acum cea mai mare, din totdeauna, efectiv, deci eu nu am încredere în informațiile astea, o să testez, văd ce merge pe corpul meu, văd de unde observ beneficii și îi dau așa. Și acum dacă tot vorbim de asta, despre ce observ eu pe corpul meu și chestii de astea, hai să zic și beneficiile pe care le-am observat mâncând alimente bogate în colesterol, că așa o să aibă acum mult mai mult sens tot ce s-a zis argumentele astea. Că alimentele astea bogate în colesterol, fiind adică carne, ou și unt. În principiu eu acum mănânc doar carne și unt. Asta e practic o dietă carnivoră. Am eliminat toate legumele și mănânc doar carne de vită și unt. Deci am o grămadă de colesterol acolo. Cred că mănânc, nu știu exact, nu mi-am măsurat să văd câte miligrame exact de colesterol mănânc, dar mănânc mult. Asta e ideea și beneficii am observat. În primul rând că am foarte multă energie. Efectiv, de când fac asta, am vreo 4 luni aproape de când țin dieta asta carnivoră și de când am eliminat toate plantele și în prim beneficiu pe care l-am observat e că am de 3 ori mai multă energie. Efectiv, parcă am energie infinită acum. Nu pot să dorm, nu știu, pot să dorm și 2-3 ori și tot parcă a doua zi am o grămadă de energie. Ceea ce înainte nu era cazul. Dacă dormeam așa nașpa o noapte, bă, după aia eram mort, adică toată ziua, nu mai aveam deloc energie. Și nu zic asta că acum, uite, nu mai dorm deloc, că nu mai trebuie somn, nu. Asta în cazul cel mai rău, adică nu crezi că dorm acum 2 ori în fiecare noapte. Încerc să am grijă cu somnul și așa am mult mai multă energie, parcă vin așa să fac chestii mereu, să am o stare bună, am o dispoziție bună, am multă energie, îmi vine să mă antrenez, să fac chestii grele de astea care necesită energie și nu mai am așa lenea aia minim, cum aveam înainte, care o capezi la alimentele astea pe care le mănânci, alimentele astea nasoale, în principiu carbohidrați sau altele. Deci ăsta e un prim beneficiu pe care l-am observat de la mâncat alimente bogate în colesterol. Și ce ziceam mai înainte, colesterolul care te face să îți meargă hormonii mai bine, aici are sens pentru că dacă mănânc alimente mai bogate în colesterol, îmi funcționează acum hormonii mai bine și clar asta mă face să am mai multă energie, că dacă îți dai seama să optimizezi și testosteronul, că colesterolul practic îți trebuie colesterol ca să produci testosteron ca bărbat, mai ales că testosteronul fiind hormonul sexual masculin care e asociat cu sistemul reproductiv, că dacă ai testosteronul mai mare ca bărbat, o să ai mai multă energie, te simți așa mai masculin, ai mai multă motivație, ambiție și așa mai departe. Văd că de când mănânc așa mai mult colesterol, parcă mi-a optimizat așa testosteronul, toți hormonii, de asta mă și simt mai bine, am mai multă energie, am așa o stare mai bună în general, parcă sunt mai vesel, nu mai am așa multă anxietate, depresie cum aveam înainte, deci ăsta e un prim beneficiu foarte fain și de asta, de la primul argument pe care l-am zis cu hormonii, că îmi funcționează hormonii mult mai bine din cauza colesterolului, iar cea mai observată e că îmi funcționează creierul și mult mai bine, adică am o claritate mentală mai bună. Și iar, cum ziceam mai înainte, că creierul e făcut din colesterol, deci clar, dacă o să-i dai colesterol, o să-ți funcționeze creierul mai bine, parcă nu mai am așa brain fog-ul ăla, ceața aia pe creier pe care o aveam înainte, mai ales după ce mâncam carbohidrați, parcă după ce mâncam așa, zic, un bol de ovăz sau ceva, nu știu, niște paste, bă, după aia mă lua așa o leni, oboseală, aveam ceața aia pe creier, mai puteam să gândesc. Mult noroc să fac eu video de astea, dacă aș fi mâncat acum un bol de paste înainte, nu mai eram așa leneș, nu mai veneau deloc cuvintele pe gură, nu mai aveam gen așa brain fog, ceața aia pe creier, dar acum că mănânc alimente bogate în colesterol, îmi funcționează creierul mult mai bine, am o claritate mentală, este așa parcă mai sharp, mai ascuțit, cum vine din engleză și e foarte, foarte fain. Deci astea au fost așa niște beneficii pe care le-am observat de la mâncat colesterol. Dar sunt mult mai multe beneficii pe care le-am observat pe dieta asta carnivor de când mănânc așa alimente bogate în colesterol. Și dacă vrei să vezi ce s-a întâmplat mai exact în perioada asta în care am mâncat doar carne și unt și am eliminat toate plantele, toate legumele, fructele, să vezi și beneficii am observat pe lângă astea pe care ți le-am zis și dezavantaje în același timp, ca să-ți faci așa o idee dacă vrei să începi și tu dieta asta, atunci poți să dai click pe acest video și o să vezi exact cum am simțit pe dieta carnivoră timp de 3 luni. Da, mă, da.